Sunt David și bine v-am găsit la un episod de Minecraft. Cu Ionuț, care l-ați auzit acum. Uite, unde-i? Uite-l ăsta. Așa. Sunt o bacă, că îmi plac băcile. Băcile, nu știu. Da, este o nouă serie și sper să vă placă. Jucăm Evolution, că muzică șmecher. Call. Bun, sper să meargă bine. Mamă, mi-au pornit căștile. Stați puțin, să și eu mai încet. Bun. Știu mapa, asta e bine. Au. Mori, bă. Bă, stai bă, nu mă urc eu ăsta, la ce prost sunt eu. Facem timp. Bine, boss. Ce e ăsta? Blaze. Ok. Pe la... What the... Mori de aici. Unde? Mama. Pleacă. Bă, băiatule, pleacă de aici. Pleacă. Mă uite la gare tipul. S-a blocat? Da, s-a blocat. Da, nu știu ce avea fost aia. Nu s-a blocat. Încoace. Oh, toți dau. Veniți încoace, bă, că mi-aș piciorul. Hai, care mai vine? Care e următorul? Web shot. Spider. Bun. Stai. Ah! Bă, stai, bă, ce-am zis eu? Nu fi țigan. Da, ați văzut și voi. Bă, pleacă, bă, de aici. Pleacă. Mamă. Pleacă de aici. Pleacă de pe barca mea. Marș creeper. Mamă, critical ăla. Te rog, nu da. Mamă, ce prost e. Creeper. Super. Ați văzut cum mai ajungi tu, fraiere. Mamă, cât bulan am avut. Că m-a aruncat ăsta până aici. Prostă. Și nu mă mai vedea nimeni. Slime. Ce să... Da, am înțeles. Lăsați-mă, nu mai dați target, vă rog eu, nu mai dați target. Vă rog, nu fiți... Ui, ce țigani sunt unii, ce țigani. Da, îmi dau un target. Fac piciorul, nu veni. Trebuie să se întâmple o dată și o dată să-mi iau un target frumos. Dai seama că eu pot să fac asta. Nu mi-a reușit. Fuck my life. Ai, bă, du-te, frate. Locul 3. Hai că bun, GG. A fost frumos, meci, n-am ce zice. Nu spui ce loc a ieșit. Nu am mai văzut. Bun, hai să mai jucăm un meci. Și încerc să joc mai bine. Tot cencurile mai mari.
Da, pe mapa aia n-am mai jucat-o niciodată. Am jucat pe altele, pe alte mape. Nu prea îmi place mapa aia. Se vedea asta pe filmare. Bă, gheiuțule. Ia, să vă arăt calul meu. Bă, mă las o leacă televizorul. Băi, vale. Bă, pe la mota. Stați puțin. BRB. Ok, am revenit. Am închis ușa la cameră. Gâdâm. Perfect, mapa asta o știu. Bă! Nu știu dacă se poate să dai în halul ăsta de bine. Chiar nu știu. Nu știu dacă... Cum naiba să dai așa? Nu știu dacă e posibil, chiar nu știu. Mă dau și eu cu... Care de băga mea și piciorul în el? Mă, sprintul meu e nașpa rău. Trebuie să fac ceva. Apă! Nu, sunt mort. Altul. Du-te, frate, că toți îmi dau target. Uite-o leacă, bă. Vin cu targetul ca țăranii. Numai asta știu să facă. Uite, frate. Scuze, dar vreau și o Blaze. Că mi-a dat target ăștia. În sfârșit. Gata, nu mi-a omorât. No fall damage. Water damage? Pe bune? Ia. Bă! Vezi că în gură să e. În gură. Aia fac timp. Da. Stați în apă, băgă mea. Pa! Ce jegoși! Ce pana mea nu urci pe scară, handicapatule! Salut, Ionut! Ce-l dădeai vol? Bun. Să mă duc la aia? Le dau un... Să curăț puțin, să fac un clean-up. Al băiatul. Băiatule, nu te duci. Nu mai dau. Bine. Dai, bă, în el, băgă mi-aș. Nu în apă. Nu mi-a luat-o. Stai acolo. Stai acolo, te omor și pe tine. Stai acolo, băgă mi-aș. Mamă, bă!
Stai acolo! Oh! Stai. Bă, uite-o că ce target am eu de la țiganii ăștia. Tu-ți rici craft-ul, mă. Marș. Bun. Hai. Hai bine. Perfect. Bun. Creeper, unde? Hai, unde sunteți? Credeți-mă, m-am băguit? What? Tu ăsta care te credeai șmecher. Acum ești piciorul în tine. Ia vină tu încoace. Eu prins acolo, n-am ce zice. Bă, cum dă așa? Câtă viață mai are? Deci că-s avion. Cu bombe atomice din aer. Nu. Eu nu sunt mă ataca, please. Eu sunt în casă, nu da, nu fii țigan. Mamă, dar ce egală-i. First to 6. Stai că îl omoră pe ăsta ca să nu-și dai Wolf care te omoră pe tine. Gata. Ba, fugi! Ai, du-te, frate, că n-aveam cum. Așa, dai pe aia, nu lăsa. Acolo, lasă acolo. Nu scapi. Dacă vine eu nu să te ajut. Mori. Samuelul tău. Samuel? Nu ți-ai grijă în spate. Bagă-te pe el, mă bag. Uite-l. Nu l-a același. Ce viață mai are ăla? Câștigat, bă. GG. Căranul. Bravo. Deci... Hai că am filmat destul. Sau cât am filmat? Stat puțin să văd cât am filmat. 13 minute. Hai că mai filmăm un meci. Bad Swarms. Bă, Lilieci. Trădăm. Bă, ia, pot să fac asta în timp ce... Da. Ia, gadget ce mi-au flash hook. Unul ăsta. Mort. Mama, mi-a zburat calul. Ia dacă dau... Eu dacă dau în asta. Vreau să un câine ăsta. Bă! Mamă, nu muzica asta.
Bă, țăranule. Pleacă de aici. Ha. Am o idee. Eram sigur. Good luck, phone. Da. Acolo în mijloc e target. Yes. First. Bă, da, e și Ionuț. Mă, ce ciudare asta pe mine. Bă, lasă-mă. Lasă-mă! Lasă-mă, pleacă că o să te doară. Eu ți-am zis. M-am avertizat. Marș. Bă, pleacă. Bă, plecați de aici. Mersi, Ionuț, dă-i de din gură. Bun. Hihihihi. Eram sigur că vei. Eram sigur că... Ce fraieri sunt. LOL. Hai că am început destul de bun, dar cine știe ce aș face, ce îi face mai încolo. Mamă. Mamă, focul ăsta mă enervează foarte tare. Nu ai mers clean up-ul. Bă, dar am dat în aia, nu știu câte viață au aia. De scurg așa greu. Tu vei muri. Nu. Fuck. Veni. Marș, prostule, marș, fraierilor! 3 se bat, al doilea câștigă. 2 se bat, nu știu cum era, dar... Yes! 2 se bat, al treilea câștigă. Eu n-am, băieți, nu dați-mi, eu n-am. Marș de aici. Așa, pa. Fraierilor. Ia-l-ai, bă! Mamă, dar ce target dau ăștia, frate? Credeam că evoluez și eu, dar și pana mea să evoluez cu ăștia. Că eu nu deja e 5, dar să câștigă.
Hai vină, tu ești ăla care mă enervă pe mine. Și tu te crești șmecher, da? Nu coace. Nu cred, frate, uite-le că... Acum aș dai... Dă-i! Unde? Dă-i! Dă-i că ce prost e. De prost să fii să nu dai în el, bă, omule. Ești prost. Uite, frate. Din nou locul 4. Am fost aproape. GG. Da, hai că mai jucăm un meci. Da, să știți că o să mă las de seria cu War Thunder. Nu știu, dacă vreți, o să-mi spuneți în comentarii dacă vreți să mă las de seria cu War Thunder. Pentru că, na, frate, nu mă pricep deloc să joc. Am încercat să filmez și chiar nu mă pricep. Scrieți voi în comentarii dacă să mă las sau nu. Să văd. Bun. Stați puțin, să-mi fac și niște setări. Imediat. Așa, am revenit. O secundă. Bun. Dat evolve. Așa. Damage. Fugă? Da. Trebuie să mor pe cineva, frate. Neapărat. Uite-l pe Ionuț. Ionuț, vezi că ești fugărit de un copil paletă. Ia, bă! Stai, scuze, ești tu, what the fuck? Bă, dar ce încurc blaze ăștia? Mamă! Water damage. Bun, trebuie să mă duc aici. Stai. Da, stai cu mine. Ce loc bun am găsit. De acum acolo mă duc să dau evolve. Hai. Dă-l beatul. Și dai, vei. Nu mai da. Nu mai știi ciorul în tine. Ai zis să nu mai dai. Bun. Cum... Da. Cineva să mă omoare. Bă, frate, nu mai am cum să ies de aici. Poți să mă omoare? Kill. Is disabled. Bă, Ionuț, dacă ai putea tot să viu ăla că să mă omoare, ar fi super. După vin și eu să te omor cu click dreapta, dar oricine, ajutor. Ce naiba e asta, frate? Stai, ceva pe aici. Hop. Nu pot să urc. Mă joc de mine. Și aud un păianjen. Nu, tu ești. Nu e altcineva. Bă, ajutor. Nimeni nu vrea să mă ajute? Ok. Deci... pana mea, nu știu dacă... mai pot ieși de aici. Kill. Help me.
tu. Bă! Mamă, ce oameni. Bă, niciunul n-ar veni să mă ajute. Nici eu nu-ți măcar. Bă, eu nu-ți, bă, mai filmez eu cu tine. Nu restul. Nu vii tu să mă ajuți, o leacă, să mă omori. Bă, ce ești tu, un evolve, dar... Na. Bă, naibii groapă. Nu pot să naiba să mă duc aici. Fuck my life. Bă, dar n-ar... Bă, de ce n-ai vrut să pui o groapă din asta, bă? Pune acum. Dau cu capul de pereche. Bă, eu nu... Bă, ajută-mă, bă, nu fi țigan. Bă, nu mai filmez cu tine, să mor eu dacă nu vei să mă ajuți. Bă, please, vin odată, că câștig ăla. Iar. Bă, sunt sigur că nu vii. Bă, stau închis pe Skype. Nu e închis pe Skype. Hai, bă, odată. Au cineva. Tu ești. Așa, bă, hai. Omoră-mă. Yes, acum să văd cum ești tu de acolo. Deci, tu-ți bagi joc de mine. Tu-ți bagi joc de mine. Tu aștept până la sfârșit când m-a scos de acolo. Câștigat. Uite, m-am vins și mesaje. Du-te, frate, de aici. Da, deci cam atât a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să vă dați butonul de like și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!